Deci imposibil, cum sunt ținuți așa ceva, uitați-vă la ei, uitați-vă la ei, cum să fie ținuți, cum să fie ținuți în așa ceva, cum să fie ținuți în așa ceva, ieșiți afară, ieșiți afară, ieșiți afară, ieșiți afară. Cum ce fac? Îi omorâți aici! Îi omorâți! Îi omorâți aici! Îi omorâți aici! Nu se poate așa ceva! Doamnă, dumneavoastră ați intrat într-o mașină care nu este a dumneavoastră. Îi omorâți! Cum să mă omorâți? Nu se poate așa ceva! Dați-i drumul! Nu! Îi omorâți! Nu se poate așa ceva! Îi omorâți în căldurile astea! Nu se poate așa ceva! Nu se poate așa ceva! Nu este imposibil! Este imposibil! Nu se poate așa ceva! Nu mă dau jos! Nu mă dau jos! E cum să-i țineți în căldurile astea? Îi omorâți! Cum se poate așa ceva? Nu plec de aici! Nu plec de aici! Cum să-i țineți în condițiile astea? Cum să-i țineți? Nu mă dau jos! Nu mă dau jos! Animalele astea mor pe căldurile astea! Nu, unde trebuie să-i duceți la adăpost? Unde-i duceți? Unde? Nu-i duceți! Nu-i duceți la adăpost! Îi omorâți așa! Da, încasezi bani! Voi încasați bani! Voi încasați bani! Voi încasați bani! Ies afară de mașină! Ies! Să vadă toată lumea! Să vadă toată lumea cât de criminali sunteți! Cât de criminali sunteți! Așa, da, să vadă toată lumea, exact! Exact, să vadă toată lumea! Să vadă toată lumea, cum să nu? Da, îi duceți! Știu eu unde-i duceți! Știu eu unde-i duceți! Știu unde-i duceți! Uite cine sunt criminalii câinilor din Topoloveni! Uite cine sunt! Da, încasez bani pentru asta! Voi încasați bani pentru asta! Sunt de dumneavoastră munciți! Nu munciți! Nu munciți! Deci e imposibil câinii ăștia! Deci, București 124 BAW, ăsta este mașina pe care scrie adopții! Adopții pe naiba! Ați mai veți! Hingherii! Hingherii care sunteți voi! Să omorâți câinii orașului! În loc să construiți un adăpost cum ar trebui! În loc să construiți un adăpost, cumpărați-l dacă eu cumpăr! Deci este imposibil! Deci nu se poate așa ceva! Da, nu, de ce să vin încoa? De ce? Ca să ce? Ca să ce? Ca să ce? Ca să ce? Că îi țineți în dubele alea să moară de căldură pe timpul zilei, că știu că îi duceți la Giurgiu. Cât de extraordinar! Am intrat acolo personal, muream de cald. Extraordinar, au de cald, am intrat, eu am văzut cât... Lăsați! Na! Da, îmi place show, exact, îmi place show. Să vadă și toți locuitorii din Topoloveni care e administrația din orașul ăsta. Că pic de animal nu trebuie să sufere în animalul ăsta. Pic de animal nu trebuie să sufere. Nu este niciun show. Nu este niciun show. Exact, femeie, toată firea care iubește animalele. Iubește animalele. Nu este niciun show. Nu este niciun show. Nu este niciun show. Știu foarte bine că aceste animale sunt duse la Aspa Iveț, unde sunt omorâte, unde sunt eutanasiate. Și vă convine? Vă convine că sunt eutanasiate animalele astea? De ce nu se face un adăpost? De ce nu se face un adăpost? De ce? Costă mult? Da, să plătiți acești hingheri nu costă, nu? Nu costă. Eu sunt distrat. Mulțumesc că vă știu.
Cu siguranță nu o să mai îmi placă numele dumneavoastră. Dar nu mă deranjează. Exact. Fiți asumată. Sunt asumată, sunt foarte asumată, niciun show. Haideți, domnule, pe bune, ci că ăsta e show, ăsta e show, ăsta e show. Asta de 15 ani. Da. țineți minte. Animalele Da. să nu le lăsați pe stradă. Nu le lăsați, eu nu le las pe stradă. Ba da. Eu nu le las pe stradă, eu personal nu le las pe stradă. Ați intrat în mașină, ați văzut condiții? Care condiții, doamne, că muream de cald. Muream de cald acolo. Este... Haideți, domnule, că dumneavoastră vă bazați pe faptul că pe cameră nu se vede. Nu se vede. Exact. Da, cum să nu? Cum să nu? Da, exact. Mașinile se le cunoaște foarte bine, foarte bine. Foarte bine. Dacă n-ați face show-ul ăsta, Așa, exact. Foarte bine. Așa, eu să-mi fac personal un adăpost. Eu să-mi fac. Păi vorbiți, domnule, cu primarul. Ați ales un primar, s-a ales un primar care ar trebui să se ocupe de problemele astea. Nu l-ați ales noastră? Foarte bine l-au ales oamenii, ca să vadă oamenii ce au ales. Nu putem să avem niciun dialog, eu nu discut cu criminalii de câini. Eu nu vorbesc cu criminalii de câini. Nu vorbesc cu criminalii de câini. Dă bine pe cameră, exact, dă foarte bine pe cameră. Foarte bine, ca să vadă toți oamenii. Exact, atât pot. Foarte bine. Așa, uitați să vadă toți oamenii care este criminalul de câini din orașul ăsta și care sunt ceilalți. Doamnă, oameni ca dumneavoastră. Mulțumesc. Mulțumesc, exact. Să vadă toată lumea care sunt criminalii de câini și faptul că toți câinii ăia sunt duși în dube, în condiții improprii, care mor până la destinație, până unde sunt duși ei.